Bun, hai. Ia zi, mă, vine o mașină, da, mă, vine, hai repede. Bă, dar ce cât dau? Bună ziua, băieții! Astăzi suntem prietenii mei, Denis aici, Mihai aici și Andrei. Andrei pe zonă, Adrian e pe zonă, Denis e pe zonă. Ce e? Bă, uite, bă, bă, ce e? E o creangă, prostule! Bă, ce prost! Bă, ăsta s-a speriat de o creangă! Ne passe pas! Ne passe pas! Qu'est-ce que tu fais? Il est con. Il est con. Wesh! Mamă, băieți, ce tare am căzut! Fai de capul meu! A doua săritură aici, bă, dar n-am mai venit aici de vreo 2 luni, bă, băieți. Nu mai sunt obișnuit deloc. Deci, da. Chiar e mare în viața reală. Am spus, nu ți-am explicat. Într-o zi am cu un prieten, gen cu Denis. Auzi ceva cu aia. Să mort. Poate eram eu, picior. Bă, nu știu ce fac și ăsta, băieți, da. Aud. What the f... Hai, noi doi! Bă, da să-mi ba. Hai. Profesionalul, ia-te. Bă, o da menu-ul ăla. A pus-o pe cer și cu Adrian pe zonă. Hai să-i dăm băieții. Sări, mă. Uai, sărita! Face și noi un test la butucul lui Mihai, partea 2. Mi-ai știți că am făcut acum 3 luni. Hai să vedem. Dar acum facem tare, ești nebun. Stai. Bă, mi-a zis gata, bă. Mai lasă-i! Bă, ești nebun, taci că se aude butucul ăla. Ce faci, bă? Culcat! Schez, bă, schez! Ce fai, băi, bă? Mamă, ce m-ai lovit! Bă, ce-mi dracu face ăsta, bă? Dă mai încet că-mi iau copyright! Dă mai încet cu aia la muzică! Așa! Ține! Hai, Mihai, deci tu! Hai, Mihai, că tu poți, ei! Hai, ce dracu faci, mă? Ce faci ăsta? Așa? Bă! Ce faci? Bă, băieți, au fost fetelele acolo, bă, și au intrat Mihai în Paul, bă, să-mi bag pula. A surlit și păpucul. Hai, bă, Mihai, bă, hai, ridic. Hai, pula mea. Unde dracu pleci, prostule? Bă, ești nebun? Bă, ești prost, Mihai! Te-ai făcut bun! Ce ai, mă? Hai, dă-i! Ce ai, mă? Prostule! Ce?
Vezi, deci suntem acum. Bă, frate, mi-e cam frică, ești nebun? Pe ceva acolo, ești prost? Pe pomul acolo e ceva? Da. Da. Tu ai fost, mă? Nu. Bă, coaie, cineva, ești prost? Dar cine dracu umblă noaptea aici? Apar noi. Ce bă? Bă, fugi! Bă! Nu da. Nu știu. Eu zic să plecăm cu aia. Să fugim. Era ușor, frate. Gata, băieții, am ajuns. Dați-vă puțin și privește. Bine, mă. Internet, așa, și hai să încerc camera. Nu mai poate, bă, așa, amândoi. A ta, bagă-o pula mea, că s-aude, dă-i mai tare zoom-ul. Îl dracu, nu mai dau că nu cu cosum. Bun, băieți, deci nu știți ce sentiment avem acum, suntem postat de aici. Dacă se vede, bă, dar ce răsărit ești prost. Băieți, no fake, tocmai am auzit mulți, gen, fluierat acolo, ca și cum ar fi mai mulți oameni care fluierau. Și eu zic să... Bă, a văzut? Ce? Bă! Coai, bă, da, coai, zici că era pe beluș. Bă, să nu era acolo. Uite-o leacă acolo. Ce? Era, uite-o leacă, lumânare sau ceva. Eu îmi bag pușca, nu mă intru în pădurea aia. Dar ce eu intru, mă? Tu intri? Eu, bă, nu intru normal, că nu intru, prostule. Și nu-i sâmbătă. Bă, să văd un țipăt. Coaie, mă jur. Eu zic să ne apropiem, haide. Bă, vlog se vede ori și eu, bă. Bă. Ba nu, asta e aia. Ba nu, coaie, lanterna aia. Aia, acolo. Ce cum se vede? Da, asta zic. Lumânare. Așa, dă-te-mi, hai. Dă-te. E lumânare. Uite, acum vine. Da, coaie, lumânare, ești prost? Bă, frate. Ia sânge lumina, uite cum se vede. Bă, ești prost la cur. Bă, coaie, hai mi-aia să ne apropiem noi. Eu nu mă apropie. Hai că stai frică, coaie, hai. Și unde fugim? Încolo? Bă, asta chiar e luminare, coaie, că face... Uite-o leacă de cât de tare. Nu, bă, înainte nu era așa tare. Prins pe cameră? Da. Ha? Nu, jură-te, nu știam, dar ce dracu e o lumânare aici? Bă! Coaie, ai auzit? Bă, fugi, să aude ceva. Hai, nu mă speria! Bă, tu vezi că nu mai are poruncă? Bă, coaie! Da. Uite, gropi aici. Bă! Efectiv, nu. Coaie, dar dacă fugim, n-avem cum. Uite, coaie, și lumină. Focalizează-te. Bă! Bă, și să... Bă, dar sunetul ăsta e mereu. Auzi, țipă la noi, coaie, țipă la noi.
și ne plimbăm. Iară că e o leacă. Am zis o leacă și ce-i, mă? Iară că e, mă, iară. Vreau să-mi dați mie. Nu pot să iei. Ia zice, mamă. Acasă. La familie. Alo, băi. Ia traduci-mi ce femeia asta. Tu connais pas dans la famille ou dans les Roumains quelqu'un qui a une petite tante? Non. Non. Ou Plouă pe tine. Ha? O să dai de ăla să nu plouă pe tine, mă. Cort? Ali, tu me dis, je te ramène. Bă, știu săr mea. Lasă-le, mă, nu schimba. Bă, nu mai schimba, bă, nu lasă. mai schimba. Lasă-i la copil cum știe el. Dă-te, mă, de acolo. Dă-te, mă, la mai încolo. Lasă-i, mă, la copil bicicleta. Ma, Paul, Mihai, ăsta și de fapt e și el a venit. Da, și ce face acolo? Iese cacă-i? Respirația ta, mă. Bă, termină, gata, bă. Mai știi să fix acolo, am văzut o lumină. Acum, gen... Ce? Ia uite-l. Ia uite-l. Ce? Am văzut o lumină. Bă, dar nu mai faceți glumi, gata. Chiar, bă, era lumină acolo. Cu vlog s-a văzut. Chiar, bă, uite. Termino! Hai, e lumina de la casă. Da, stai. S-a auzit țipăt. Bă, s-a auzit un țipăt, bă, taci că ăsta știe mai bine ca tine. El măcar nu face glume ca tine. Fac prostii, Doamne. Unde suntem acum, în Franța sau în România? În Anglia. Da, vine, arunc tu. Ia, arunc tu. Ia, uite, povestea. Andrei, Prost care se joacă cu... Denis iar cu ăsta. Cu pietre. Boară ăsta. Dă-o la cu... În cap la Mihai zboară. Mama. Eu. Nu. Așa s-a auzit. Nu poate să zic voce. Fă fața. mi-ai intrat asta în față. Fă fața, ei. Ana, ce-și batem, mă. Pe aici. Da, Mihai, hai la poză. Stai. Dar chiar, bă. Hai, tati, la poză. Tati. Da, la poză. Ce are, băi, tu nici n-ai fost aici. Scuze. Ce-ai, Mihai, vrei să o fuzi pe babă? Cam așa făcea când te sunam în noapte atunci. Cam așa făcea el. Dă-i viitorul tău. Bă, coaia, bă, da. Cineva acolo. E cineva acolo în copac. E cineva în copac. Se mișcă, e o formă acolo. Da, coai, da. Stați, mă, nu mai fugiți. E gard. Ia, nu, închide lanterna. Chiar o stricat careva acum. Bă, auziți? Uite, cineva. Dă lanterna. Bă, chiar e cineva. Îți două persoane. Poate ne-ia bicicleta, băga mea și pula, hai în ei. Îți două persoane. Hai, mă, unde fuge ăla? Bă, auziți? Îți două persoane acolo. Tu le vezi? Da. Tocmai am spre niște oameni pe aici. S-au căcat pe ei. Da, băi, nu știu. M-a speriat și nu știu ce era, dar am văzut că era o formă acolo. Ce erau ăștia? Ăia, coi. Nu te met. Ăia acum ce era? Hai, mă, înapoi. Ăia acum ce era? În pădure azi frumos, vedem ce se întâmplă, deci trebuie să ne facem unii curaj, să intrăm chiar... Ce s-a întâmplat? A, da, și data asta chiar o să intrăm în pădure, băieți, și să se iau pe scări. Așa și ne vedem, băieți, acolo când ajung. Ați auzit? Ați auzit? Da, o țipă careva după noi. Ați auzit? Bă, o țipă careva după noi. Băi, zic să mergem... Fugi că cineva. Ce să facem? Hai pe drum. Hai pe drum. S-a auzit cum se face ceva? Îl omoară, Doamne. Da, coi, haide. Hai să fugim, uleac. Cine mă luat pe la mea sunt ăștia, bă?
Unde sunt? Bă, unde e ăla? Uite-l! Ce-a căzut? Care ești? Hai, te știi, băi! Ai mulțit-te? Ia ce-a fugit, dragii! Ce m-a speriat, e. Ne-am speriat de fapt. Care m-a alergat? Bă, dar voi cum știați, mă, că mergem? M-a alergat pe noi? Și cu cine am alergat, dar m-a alergat. Nu sunteți voi? Băi, eu pe ăsta l-alergam, bă. Care mă râdeam, mă? Bă, denci. Dă-te în pula mea, Ioane, zi în dreapta să moară mama, Ioane! Ceară-ți-o! Coai, băieți, e o mașină aici. Sunt două. Băi, eu zic să... Coai. Dacă se dă babere... Coai, sunt două mașini. Băi, ai pe câmpul leacă. Mamă, băieți. Băi, ești nebun. Vă place, băieți? Uitați-vă, deci noile mele pedale aici. Și haideți să deschidem și al doilea colet. Să avem nevoie de asta. Da, băieți, cum credeam, cauciucurile Maxis aici. Îl vedeți, dar nu o să le punem acum, o să le pun în altă zi. Mamă, băieți! Bă, să nebunesc cât au sărit! Bă, el nu s-a văzut, dar nu știu că s-a văzut, că, na, nu pot să văd, dar... Bravo, mă, vezi că e ușor... Bă, bă! Ha? De quoi? Des bars? Ah, oui, il y en a en bas là-bas. Bă, hai să urcăm, hai. Telefonul țin! Bă, îmi zice ceva! Bă! E gri... Bă, parcă mai am aceeași vibe ca în partea 1. Iată cum merge. Bă, auzi, acum ați râs, chiar parcă am vibe-ul ăla de partea 1. Zi, voce. Și nu-i muzică, dar trebuie să faci, hai. Haide. Dă-mi, hai, dă-mi de pitar, dă-mi, hai. Haide, Rabi, că fugim. Dă-i, mă! Aruncă-mă! Bă, de-aia de poliție, mă, că poate e aici prin apropere și ori avut ăștia semnal. Ori văzut ăștia de sus, de acolo, coaie. Bă, ori văzut de acolo, de sus, coaie, normal. Bă, ești prost! Elicopter de poliție! Bă, ești un elicopter de poliție după noi! Băieți, e elicopter de poliție pentru că Bă, pentru că el a văzut din cer, mă, petarda. Ce, mă? Bicicletă? Mă, bă, mă tai tot aici. Mai tare m-ai speriat. Bă, bă, ești prost? Coai, uite ce prost, ia. Bă, Bă, dracu. calul de bicicletă. Poate cineva dracu pe aici. Cu, dar ce am aruncat-o bicicleta aia. Și nu are nici roți, zice suspensie, nu are roți. Nu mai are roți. Nu cred. Bă,
Bă, să aud pași pe acolo, să-mi bag pula, să aud pași încolo. Hai dracu la noi. Hai dracu la biciclete, că-mi bag pula. Nu fugi, mă, nu fugi, bă! Pe aici. Bă, să mă acolo sau de ceva și la intrare și aici, încolo. Să băieții. Deci, foarte, mai sunt foarte mai băieți de aici. Dați puțin. Noi suntem doi băieți pe ea, deci, aia zic. Are semnalizări, ia uitați. Pe drum. Cameraman Denis. N-am cum să vă descriu senzația mea de acum, adică... Denis pe spate. Deci, tripirul, suntem la maxim și suntem la 10 km la oră, 15 km. Începe să iau la viteză. Dar băieți, În spate nu vedem nimica. deci băieți, în fața acolo este pădurea. Filmează și ăsta aici, așa. Deci suntem conduci mai aici, băieți, la 17 la oră. Nu, lasă. Uitați. Să mă iei la... Dă-i băi, coi. Puși cu babu. Ia. Mamă, băieți, dar ce mamă. Auzit? Nu. Ce auzi? De 2 ori am auzit, coi. Ce? Se stricau la lemn. Așa, coi, bețe. Nu, bețe acolo. Să mor tu. Că acum n-ai auzit? Nu. Poate pe filmare sau zicea, picul rău puțin, hai. Hai acolo. Hei! Ce dracu? Vezi? Da. A dispărut. Bă, Băi, dă-i zoom, coi. dar nu se vede cu zoom-ul ăsta. Să-ți dai contul acolo. Iar acolo, uite, se mișcă ceva acolo, vezi? Vezi că se sperie. Cred că s-o auzi. Bun, băieți, sper că v-a plăcut acest vlog, băieți. Să nu luați în seamă chestia asta de aici, tabloul ăsta de aici, să nu luați în seamă deloc. În fine, să-mi ziceți în comentarii partea voastră preferată pentru clipul ăsta special. Sincer, partea mea preferată va rămâne Baba cu Litorul partea 1. Deci, sincer, aia era... Deci, e vlogul meu preferat din tot canalul meu de YouTube. Sincer, vă zic. Și îmi ziceți și voi în comentarii care e partea voastră preferată și de-aia zic. Pa, băieți!